Salutare tuturor, bun venit la un nou lucru despre canal. Ăsta se numește ceva gen Forest. The Forest. Dead World. Și noi trebuie să facem chestii pe aici. Pe aici. Aici. Pe aici, pe aici, pe aici, pe aici, pe aici. Ok, am revenit. Dăm new game. Abia am ce înseamnă. Și ce putem băga noi la cuptor? Lemn, asta. Ok. În tot ce trebuie să știm. Nope. Nieză. Ce am găsit? Și aparent dacă ți te lăsa în mână și după aceea îi dai drumul, mine am văzut ciudat. Ce ești, bă, tu? Poate dacă psing, ce se întâmplă dacă mă uit la el? Mă țin de pe el cumva? Mă țin, dar pot face ceva cu asta? Food. Foc. Trei, două food. Hai să le despazi. Food. Porc. Pick, pork, pick, pork, pick, tap, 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 care? Am să-și patru drăguți. Și ce-i chestia aia? Iarăși. Clay. Și acest joc un copăcel. O să-l dai bine de tot. Deci, wow, să zicem, ce este? Și, pic. Am plecat.
Ei, uite altceva. Mai avem câțiva și mai avem. Hai să vedem ce ne putem face. Stăm. Nu avem stăm. Dai stăm. Dai stăm. Dar putea asta de asta. Asta luminos. Ce drăguț arată. Stăm, dai, mă. Мне сети. Ня. Вот так вот. Рок. Так, дай сам. Стан. Ей, дай сам. Стан. Ok, m-a bătut cu nus. Și pare că am pierdut și atât de la capăt. Doar că am aflat ceva aici. Pac! Și altă 50. Și noi avem 51. Hai să ne facem un shelter. Craft. Hai să ne poziționăm în la shelter-ul. Să-i până se face. Mi-am făcut shelter-ul, doar că aparent nu l-am poziționat extrem de bine. Și se deschide după acest buton. Așa. Și așa ieșim. Ne uităm puțin la el, cum arată. Și el se închide ușa. Merge la că nu l-am poziționat bine. Și era un cod sau ceva gen. Și 1, 7, 6, 5, 6, 4, 3, 2, 1. Ce se întâmplă dacă le ținem pe sine? Apare nimic? Aparent nimic. Ok, vreau să beau apă. Și acum vreau să mă duc la vână. De căprioare! Vino cu amă, gerbule! Bine, singura soluție e sclabii. Ce faci, mă? Și acum decât dăm pe sat, carnița de crab. Ok, o să păstrăm. Nu dai altceva? Tot o cărniță. La război de căprioare. Ei, lasă altă. Eu mă duc în shelter. Săina. Mai trebuie încă ceva ca să fac un foc. Nu vine noaptea.
Hai să mai așteptăm. Am găsit chestii pe jos, hai să iau. Și cum se... Ce chestii pe jos? Lemn. Ok. Hai să controlăm și piața asta să vedem ce ne dă. Bine, ce dă? Nu. Munițiv. Mai bine mănânc conserva. Mi-a crescut? Da, mi-a crescut. Hai să o sparg pe asta, că pare drăguță. Și pare că de metal. De ce nu merge? Mie cumva sete. Și unde găsesc copiii? Hai să vedem care e prima... Da, măcar avem să vedeți. Pic. Câte avem? 3 de pe... Bine, păi cam atât pentru acest episod. Nu ezitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut acest episod din The Forest și noi ne auzim data viitoare. Dacă mai vreți episoade de pe